Întrebarea lecției numărul 8 este următoarea. Cum primești banii și care este suma minimă în afacerea SBA Total? Pentru această întrebare va trebui să accesați secțiunea termeni și condiții, iar aici veți avea foarte multe detalii. Rulăm pagina mai jos și am găsit deja informația care ne interesa. SBA Total plătește lunar comisioanele în contul colaboratorului în următoarele condiții. Și există 6 condiții prestabilite. Dacă există deja contractul în original semnat și trimis către sediul firmei respective, o să vedeți și mai sus și în contractul dumneavoastră și în lecția numărul 1 adresa firmei respective. Dacă totalul comisioanelor datorate de SBA Total colaboratorului depășește suma de 500 de RON, când primim plata? Plata comisioanelor se va realiza începând cu perioada 25-30 ale lunii precedente, celei în care s-a atins plafonul minim de 500 de RON. În momentul în care nu va exista o sumă minimă de 500 de RON și nu există contractul semnat și trimis în original, comisioanele vor fi reținute de SBA Total, acestea nefiind purtătoare de dobânzi sau alte taxe suplimentare, și vor fi reportate în luna următoare. Așadar, banii tot ai dumneavoastră rămân până la suma minimă de plată. Dacă aveți o firmă, vă puteți înregistra ca și persoană juridică și veți putea încasa banii în baza unei facturi emise către SBA Total. La fel, plafonul minim este de 500 de RON. Și a 6-a condiție este dacă în contract este comunicată modalitatea de plată. Dacă aveți un cont bancar, un e-mail cu un cont de PayPal, și neapărat trebuie să existe CNP-ul, pentru că în baza acestui CNP SBA Total plătește colaboratorilor săi plafonul minim de 500 de RON. Nu scrie acest lucru aici, dar eu am vorbit foarte mult cu administratorul societății și ANAF, Agenția Națională a Administrațiilor Fiscale din România, are această condiție ca persoana respectivă căreia îi se plătește anumite activități din mediul online să fie o persoană reală. Prin această condiție nu puteți nici frauda platforma SBA Total, deci nu vă puteți face conturi multiple și nu veți încasa banii. Dacă veți face acest lucru, veți fi banat per IP în primul rând, iar conturile multiple, conturile fake, vor fi banate permanent de către SBA Total.